Potrivit martorilor, cele două tinere s-ar fi bătut pentru un băiat, iar scandalul a strâns în jurul lor zeci de curioși. În timp ce unii dintre ei le-au încurajat să se lovească, alții au filmat bătaia și în scurt timp imaginile au ajuns pe rețelele de socializare. Haideți, bă, că avem bătaie! Clipul video a strâns peste 7000 de vizualizări, sute de like-uri și zeci de comentarii. Eram șeful acolo, am organizat totul. De 3 zile aștept bătaia. Ce bătaie, bro, că și-au dat două palme, s-au tras puțin de păr și aia a fost. De aia s-a strâns jumătate de oraș acolo. Din comentarii reiese că cele două fete ar fi cunoscute pe rețelele de socializare și că s-ar fi bătut pentru un băiat. Conflictul a mocnit între ele câteva zile până aseară când s-au hotărât să meargă în parc pentru a-și continua discuția și față în față. Cei mai mulți dintre ei nu pot rezolva un conflict decât prin intermediul acestor acte agresive. Cu siguranță au vrut să-și arate puterea să-și câștige locul în grup cele două fete, pentru că dacă nu ar fi existat audiență, cel mai probabil nu ar fi existat un conflict atât de puternic. Nimeni nu s-a băgat între cele două fete. Abia la final, după ce una dintre ele a fost pusă la pământ, au intervenit câțiva curioși și au reușit să le despartă pe cele două. Un rol foarte important îl are grupul care nu a luat măsuri ca să stopeze această agresiune, ci dimpotrivă l-a încurajat. Da, deci ei pot fi considerați complici la această bătaie între fete. O reacție a venit și de la Inspectoratul Județean de Poliție Constanța. Cele două fete au fost identificate, una având 14 ani și cealaltă 15. Au dosar penal pentru tulburarea liniștii și ordinii publice. În urma vizionării imaginilor în care sunt surprinse două minore în timp ce se agresează fizic reciproc, polițiștii în cadrul secției 1 au început verificările, s-au sesizat din oficiu și una dintre ele a fost audiată, cealaltă urmează a fi audiată în cursul zilei de mâine împreună cu reprezentanții legali. Până la acest moment nu s-a depus nicio sesizare sau plângere referitoare la acest eveniment. În urma cu două săptămâni, alte două tinere s-au bătut în curtea unui important colegiu din Constanța. Una dintre ele a depus plângere la poliție pentru loviri și alte violențe. Eleva agresoare s-a ales cu nota 2 la purtare, iar ambele sunt monitorizate de profesori și psihologul unității de învățământ.